dintre tinerele absolvente de la studioul de balet Giuliana, care au uimit audiența cu spectacolul de final de an. Aflat la cea de-a noua ediție, Fascinația dansului a avut invitați pe soliștii Operei Naționale din București, Cristina Dijmaru și Bogdan Cănilă. Mai mici sau mai mari, părinți și copii, cu toții au mare emoție astăzi aici, pentru că timp de un an aceștia au lucrat. Astăzi au spectacolul de sfârșit. Înainte de reprezentație, Giulianele au făcut ultimele pregătiri. Tu ai emoții? Multe. De ce? Pentru că avem două dansuri și la French Cancan trebuie să facem frumos. De cât timp dansezi? De la 3 ani. Și acum câți ani ai? 9 ani. Ador baletul. Fac de 8 ani. Și tu? Tot de 8 ani. Suntem de la început împreună. Da. E un hobby mai mult decât un hobby. E o artă. Este o artă. Sunt mulți, peste 150, sunt de la 4 ani până la studente. Am încercat să alternez cele mici, unele mai mari, să vadă diferența părinții, cam cum ar putea să ajungă copilașii dacă ar rămâne mai mulți ani la Giuliana. Și părinții au avut emoții. De ce a stat-o la balet? Pentru grație, pentru o poziție mai bună și pentru mișcare. O să continuăm cât o să poată. Nu știu dacă chiar carieră, dar cât o să-și dorească și o să continuăm. I-a mers foarte bine, a început la 4 ani și a crescut frumos. A crescut frumos, acum are 10 ani, e al 6-lea an. Spectacolul a început cu reprezentația grupei vedetelor, adică a celor care au studiat cel mai mult baletul. Pentru grupa mică, spectacolul nu a fost foarte diferit de repetițiile obișnuite. Doamna profesoară l-a fost aproape și aici. Exercițiu demonstrativ sau examen în toată regula, spectacolul de sfârșit de an al Giulianelor a fost sigur un moment de bucurie.